Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită. De asemenea, vreau să văd ce urmează într-o anumită situație în care te afli, care este problema, care e soluția, ce urmează să se întâmple și care e surpriza, bineînțeles. Poți să alegi un număr pentru viața privată, pentru iubire, prieteni, familie, un număr pentru viața profesională sau pentru partea financiară. De asemenea, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană sau, de ce nu, poți să alegi un număr pentru o persoană, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi. Da? Și avem numărul 1, piatra albastră, numărul 2, piatra roșie. Da? O să te rog să alegi intuitiv, poți să asculți bineînțeles și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii, să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Și începem cu numărul 1, piatra albastră. Hai să vedem numărul 1. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem numărul 1, ce faceți voi, care sunt mesajele. Ce trebuie să știți. Ok, s-au întors două cărți. A început citirea. Avem Regina de cupe, 3 de cupe. Ok, numărul 1. Ia să vedem noi aici. Și avem valetul ăsta de monede, Marea Preoteasă, 4 de spade. Este un moment în care tu ai de luat o hotărâre importantă. O hotărâre foarte importantă privind viitorul tău, privind un proiect, privind viața privată. E ca și cum te afli într-o perioadă de învățare, te afli într-o perioadă în care vrei să crești, vrei să înflorești, vrei să-ți rezolvi tot felul de lucruri importante. Da? De asemenea, ce văd aici este un moment în care te concentrezi mult pe partea asta practică a lucrurilor. Da? E ca și cum faci ceva pentru sufletul tău, ai un proiect pe care momentan îl ții în secret, îți place de cineva, dar momentan n-ai curajul. E ca și cum stai și analizezi foarte mult o situație. Hai să vedem în prezent. Avem Regina de cupe, 3 de cupe. O legătură cu zodii de apă aici. Rac, Scorpion sau Pești. Ești într-un moment în care te simți bine, ești într-un moment în care, uite, e ca și cum sărbătorești ceva, petrești ceva, alături de o persoană dragă sufletului tău, alături de o prietenă. Pe de altă parte, este un moment în care văd că tu aici alegi bucuria sufletului, alegi ceva pentru tine. Văd o femeie cu părul deschis la culoare, este o femeie sensibilă, o femeie poate mai spirituală din fire. Cineva care îți este alături. Da? Dacă ești femeie, poate este chiar energia ta, ești mai calmă, ești mai iubitoare, ești mai blândă. Pe de altă parte, simt aici un fel de triunghi amoros pentru unii. Da? Sau un grup format din 3 persoane. Și oamenii ăștia sunt legați prin niște sentimente puternice, prin niște emoții puternice. Care e problema? 10 de monede. Problema ține aici de faptul că e ca și cum cineva zice, băi, nu vreau doar emoții, vreau ceva practic, vreau ceva palpabil. Aici pot fi discuții legate de o nuntă, de o logodnă, o petrecere, o casă, un teren, o bancă. Dar dacă este vorba de viața privată, cam de aici e problema. Fie rudele, da, se bagă în relația voastră, prietenii, pentru alții poate, știu eu, sunt discuții legate de o eventuală mutare împreună, de o eventuală etapă nouă a relației. Pentru că, uite, avem valetul ăsta de monede, da, care zice despre studiu, despre analiză, despre o altă etapă. Da? Și aici cumva simt eu că e trecerea. E trecerea. Hai să clarificăm puțin, să vedem ce-i cu 10-le ăsta de monede. Problema este că cineva are de finalizat o situație. Fie este o situație legată de bani, fie este o situație legată de, așa cum am zis eu, o casă, o familie. Cineva trebuie să-și rezolve aici niște probleme. Temperanța 9 de cupe. Da? Deci aici văd pe cineva care se află într-o stare de vindecare. Cineva care vrea să se vindece, cineva care vrea să-și
recapete energia. Văd o legătură cu zodia săgetător pentru unii dintre voi. Da, e ca și cum cineva suferă, cineva nu se simte împlinit, cineva nu e decis. Hai să vedem ce urmează. 7 de spade. Da. 7 de spade poate să vină și cu dezvăluirea unor secrete, da? Cineva care minte sau cineva care vrea să fugă, cineva care face aici ceva pe la spatele tău, cum s-ar spune. 6 de monede. Aici puțină atenție din punct de vedere financiar. E ca și cum cineva își cere bani, își cere un împrumut. Poate să fie vorba și despre o discuție destul de importantă privind banii, privind partea materială a vieții. E ca și cum cineva aici are un interes financiar. Da? Să vedem soluția. 6 de cupe. Aici soluția în toată povestea asta ține fie de a iubi sincer, fie soluția ține de un copil sau de trecut. Cumva cineva trebuie să se împace cu trecutul sau trebuie să lase trecutul în urmă. Da? O situație din trecut se reia. Hai să vedem 7 de spade, da? Ce cu 7-le astea de spade aici? 6 de cupe. Aici sunt niște minciuni sau poate să fie o reacție imatură a unei persoane, da? 3 de cupe. Ca și cum cineva se comportă iarăși ca în trecut. Da? Cineva reia niște discuții. Trei de bâte. O primă victorie avem aici. Îndrăgostiții. Da, numărul 1, eu simt aici că parcă se reia așa un scenariu din trecut în viitorul apropiat. Asul de cupe, uite, este o invitație, este o veste bună pe care o primești. E ca și cum afli un secret sau cineva îți propune ceva în secret. Cavalerul de monede, 5 de cupe. Soluția este, nu știu, să mergi aici către cineva care suferă sau cineva care plânge pentru a ajuta această persoană, dar eu tot aș merge aici pe ideea că cineva trebuie să facă pace cu trecutul, da? Pentru a se rezolva toată situația asta. Hai să vedem în continuare, în final, avem regina de monede, 3 de bâte în situația asta. Deci aici, în final, văd eu o surpriză frumoasă. Văd o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Pentru numărul 1 poate să însemne și faptul că în final aici, fie dacă discutăm de bani, începi să te simți mai bine din punct de vedere financiar, ai o mai mare încredere în tine, poate să fie vorba despre o primă victorie care apare în final. Dacă ești femeie, ca și cum îți iei viața în propriile mâini, uite ce noroc ai tu aici. Un noroc legat de o mutare, o schimbare. O bucurie foarte, foarte mare, văd aici, da? Apare o bucurie uriașă, mai avem și o legătură cu zodia leu. Deci numărul 1, aici mie mi-apare o bucurie foarte, foarte mare, în final, în toată această situație. Și uite, are legătură cu cineva care se pregătește de mult timp. E ca și cum îi este teamă, doar că deodată așa va acționa. Surpriza, cu adevărat, faetonul. Surpriza e o victorie. O victorie pe care o ai, un drum, o mutare. Ia să vedem noi, faetonul. O reușită. Ia uite, asul de monede. Deci surpriza este o dovadă fizică, palpabilă, pe care cineva ți-o oferă. Poate este vorba despre un cadou pe care îl primești. Poate este vorba despre un proiect nou care are foarte multe aspecte pozitive. Adică ai succes cu proiectul ăsta nou.
Cavalerul de cupe, 6 de monede. Dragilor, aici numărul 1, surpriza e că voi, nu știu, e ca și cum primiți o cerere în căsătorie, primiți un cadou de suflet, primiți o invitație de la cineva. Eu simt că pentru numărul 1 poate să fie ca un test aici prin care treceți voi, da? În relația asta. E ca și cum cineva vrea să te testeze, da? În legătură cu bani, în legătură cu disponibilitatea ta de a oferi iubire, energie și așa mai departe. Ia uite, aici o hotărâre foarte mare care se ia privind o situație veche. De aici simt eu că are legătură cu o energie masculină. Deci cumva bărbatul, da, este cel care ia hotărârea în situația asta. Sau șeful, nu știu. Ideea este că în final toată situația asta merge spre bine. Vreau să mai clarific puțin aici cu minciunile astea, cu toată situația asta. Că sunt curioasă. Ia să vedem noi, da? Succes, mândrie și avem soție, angajament. Și aici, dacă ești într-o relație, poți să ai niște discuții privind oficializarea relației, privind o logodnă, privind o căsnicie. Nu știu, unii puteți să aflați o veste mai puțin plăcută legată de o nuntă, da? Nu știu, primiți o invitație la nuntă și nu vă convine să mergeți că trebuie să dați bani, da? Pe de altă parte, poate avea legătură cu cineva care face, simt eu aici, o comparație cu trecutul. Dacă ai întrebat de muncă, eu văd aici o ofertă serioasă care vine către tine sau o persoană foarte sigură pe ea. Este cineva de cuvânt, o persoană care, așa cum zice, așa face. Da? Poate să fie o persoană brunetă, atenție. Poate ești tu. Da. Văd aici o eliberare, dar cineva care vrea să se elibereze, cineva care vrea să plece dintr-o situație. Da? Și avem aici o casă, o oportunitate. Nu știu, poate vrei să schimbi locul de muncă sau poate te gândești serios să te muți cu cineva. Da? Hai să vedem și oracolul acesta ce zice. Stai că s-a întors o carte. Care e cartea? Unde e cartea? Nu știu. Nu o găsesc, vedem. Ok. Avem aici un suflet pereche, o conexiune foarte frumoasă, o femeie cu părul deschis la culoare sau o femeie blondă și o creștere spirituală. Da? Și o creștere spirituală. Deci aici e clar că uite, o distanță lungă, o călătorie îndepărtată. Aici, surpriza este că cineva, pur și simplu, e ca și cum vrea să ia distanță sau cineva e ca și cum vrea să lase trecutul în urmă și vrea să o ia de la zero. Da? Vrea să o ia de la zero. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Sper să fie de folos aceste informații și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uita și de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo, oricând ai nevoie de o ghidare, este absolut gratuit. O zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roșie. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Să vedem ce mesaj are tarotul pentru tine în acest moment, în legătură cu situația din mintea ta. Ce se întâmplă, unde e problema, care e soluția, ce urmează și care e viitorul acestei situații, dar și surpriza pentru tine.
Să vedem numărul 2, ce trebuie să știți. A venit și pisica să ne salute. Hai! Wow! Wow, wow, wow! Cineva aici cam plânge după trecut. Aoleu, e o persoană tare stresată, nu știu, ceva, o nedreptate legată de un drum. Persoana asta simte ca o nedreptate legată de drum, legată de o schimbare, de o mutare. Poate e vorba de tine, da? Că te simți așa. Cineva nu știe ce să facă. Ceva ce nu s-a întâmplat la timp, mai văd aici, și cuiva îi pare rău. Luna și judecata. 5 de bâte. Da, aici văd eu că este o perioadă în care totul e destul de neclar pentru cineva anume, da? Este o persoană care deodată așa s-a trezit în întuneric, s-a trezit într-o situație ciudată. Văd aici o legătură cu zodia Pești, dar de asemenea văd și o discuție clarificatoare undeva la o vreme de seară. Poate să fie vorba și despre faptul că indecizia cuiva sau faptul că tu încă nu ai nimic concret, da? Nu știi ceva concret, legat de ziua de mâine, legat de o relație, legat de un loc de muncă. Da? Posibil acest aspect, da, să întunece puțin povestea. Dar nu e problemă. Pentru unii parcă e vorba de o femeie. Uite, e ca și cum cineva vrea să elimine, da, o indecizie, da? E ca și cum cineva spune, uite, vreau să clarific, da, situația aceasta care nu e tocmai bună. Acum, poate ești tu, da, și te uiți spre trecut, te uiți spre ce s-a întâmplat. Cărțile zic așa, să lași trecutul ăla în urmă și să vezi exact ce este cu tine în acest moment, ce poți să faci în situația în care ești. Da? Este un regret aici, este adevărat, în legătură cu ceva ce s-a întâmplat, în legătură cu o pierdere, poate. E ca și cum cineva e stresat, că zice, uite, nu mai am timp, se scurge timpul, se scurge tot. Care e problema în situația asta? 5 de spade. Problema este aici că cineva cam și-a urmărit interesul, da? Cineva s-a cam distrat, cineva nu prea a fost sincer. Problema poate să țină și de un compromis, da? Care cam trebuie să se închidă. Problema este că cineva aici își urmărește propriul interes. Face lucruri în interesul său. Ia să vedem noi 5-ul ăsta de cupe. Ce-i cu trecutul? Cine plânge? Cineva, nu știu, cuiva îi pare rău că a amânat o hotărâre. Avem o legătură cu zodia Balanță. Deci cineva aici, nu știu, este cu regrete pentru că zice, uite, am amânat hotărârea asta. Sau cuiva, nu știu, este frică de o nedreptate care poate nu s-a făcut. 9 de spade. E cineva stresat în legătură cu o schimbare și cu faptul că e ca și cum a sosit timpul, da? Deodată așa a venit timpul. Deodată s-a întâmplat ceva extraordinar. Deodată persoana asta este pusă la fapte, da? Nu doar la teorie, că eu văd multă teorie, multe emoții, dar practică nimic. Să vedem ce-i cu 5-ul ăsta de spade. Care e problema? Da, problema este că, știu eu, cineva a stat relaxat, liniștit sau cineva e prea liniștit. Avem lumea și 4 de spade, da? Cineva e în lumea sa. Sau e ca și cum cuiva este teamă sau este dificil să iasă dintr-o situație, să ia o hotărâre. E ceva legat de o femeie matură. Hai să vedem ce urmează în situația asta, numărul 2. Avem un 6 de spade, 2 de spade. Deci aici cineva vine către tine, da? Aici urmează un drum pe care cineva îl face către tine sau un drum pe care tu îl faci undeva anume. Este un drum în secret sau un drum pe care îl faci pentru a-ți clarifica mintea. Poate să vină și o veste de la drum care să te lase așa destul de surprins. Cineva trebuie să ia o decizie și nu știe ce să facă. Apoi, care e soluția? Soluția e la regele de spade.
o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Soluția poate să vină de la persoana asta. Este o persoană imparțială, foarte rațională. Este cineva poate mai în vârstă sau poate este o persoană care are o experiență foarte mare. Cineva care stă singur, singură. O persoană inteligentă. Da? Soluția este să comunicați clar. Sau soluția poate să vină, uite, de la o persoană care e ca și cum este indisponibilă din punct de vedere emoțional. Deci fie omul ăsta a mai avut o relație înainte, fie este cineva care a fost trădat, a fost mințit la vremea sa și acum normal că este teamă, normal că este precaut. Da? Multe spade, deci multe discuții, multe lucruri care se petrec la nivel mental. Nu văd, da, momentan foarte multă acțiune, în afară de drumul ăsta. Acum avem aici temperanță, e ca și cum cineva face un drum pentru vindecare, pentru echilibrare, pentru împăcare, pentru revedere. Mai văd și o legătură cu zodia Săgetător pentru unii dintre voi. Ia să vedem 2 de spade. Patru de bâte, 9 de cupe. Cineva aici încearcă să negocieze. Poate te întâlnești cu cineva undeva pe la amiază sau la o zi sfântă, la o zi mare, tocmai pentru a avea o discuție clarificatoare. Hopa, 10 de bâte. Foarte ciudat. Aici este o persoană care nu prea știe ce vrea, din punctul meu de vedere. Și să vedem regele de spade. Ce cu soluția asta? Da, soluția este de la regele ăsta de spade care trebuie să ia o hotărâre privind o femeie, privind banii, privind o atracție foarte mare pe care o are. Cumva omul ăsta trebuie să-și învingă o teamă. Deși regele de spade teoretic nu e foarte temător, dar având în vedere că este împărăteasă aici, deci dacă ești femeie, uite, poate e cineva care te vede într-o lumină foarte frumoasă și poate se simte inferior, da? Și atunci e complicat. Pentru domni, poate ieși întâlniți pe cineva, este o femeie pe care o respectați, e o femeie de la care vă uitați așa într-un mare fel, pentru că totuși avem un rege și o împărăteasă, deci e o diferență mare. Ca și cum regele ăsta de spade zice, băi, dar eu oare fac față în situația asta? Oare reușesc să mă descurc în situația asta? Sau poate regele ăsta de spade încearcă să negocieze cu o femeie importantă din viața sa sau poate se sfătuiește. Poate e mama, poate e o prietenă, nu știu, cineva. Ia să mai vedem noi. Încă o carte. Regele de monede. Aici mi-a mai apărut un rege. Soluția este ca cineva să-și facă planul și să acționeze, da? Practic vorbind. O legătură cu o zodie de pământ aici mai văd. Taur, Capricorn, Fecioară. Deci este o hotărâre, din nou, pe care cineva iar a amânat-o. Da, hai să vedem ce se întâmplă în final. Aici avem Marea Preoteasă, deci niște secrete care se dezvăluie și forța, da? E ca și cum cineva aici o să acționeze în secret. Mai avem și o întâlnire pasională, mai văd o legătură cu zodia Leu. În final aici eu văd că cineva ia atitudine destul de serios sau pur și simplu se întâmplă niște evenimente care clarifică toată situația aceasta. În final cineva acționează în secret. Sau e cineva care are niște planuri, niște strategii. Marea Preoteasă. În final văd pe cineva care e puțin stresat aici. Regina de bâte, regele de bâte. Opa, stați așa că e interesant. Avem o energie de suflete pereche în final, da? Poate este o discuție sinceră aici care are loc.
dar e cu stres. Pe de altă parte, de aici o relație secretă, o relație ascunsă. Pentru cei singuri, vedeți că e cineva aici care poate să apară prin jurul vostru. Da? Doar că pentru cei singuri e ca și cum trebuie să mai lăsați rațiunea aia deoparte și să nu mai ascultați și inima, că altfel nu o să găsiți pe nimeni. Da? Nici nu o să atrageți, nici nu o să vă placă, indiferent ce apare. Deci, cumva dacă vă deschideți sufletelul și încercați să fiți mai toleranți, mai iubitori și să înțelegeți că fiecare om are defecte, are calități și asta este. Da? Atunci eu văd că sunt șanse. O întâlnire la o vreme de seară sau undeva ascuns, da? E o propunere, uite, parcă e o cerere în căsătorie, parcă e o propunere serioasă care are loc. Și să vedem forța asta, ce spune. Ei, aici, în final, văd că cineva ia atitudine și acționează privind o casă, privind o sumă de bani, privind o familie fericită. Poate să fie și pe muncă, nu știu, să face o înțelegere undeva între două persoane și în cadrul unei ședințe, da, sau în cadrul unui grup din care faceți voi parte. Acolo se anunță ceva oficial, dar e ceva de bine, nu e ceva de rău. Pentru că, uite, avem faetonul. Ia uite, și 5 de cupe. Deci mi-a apărut iar 5 de cupe. E ca și cum cineva zice, băi, gata, las trecutul în urmă, las tot ce a fost și mă apuc și acționez. O victorie, nu știu, te muți cu cineva, faci o schimbare. Asul de cupe, regina de monede. Deci aici e clar. Clar, numărul 2. În final eu văd o veste de pace, o veste bună, foarte multă iubire, foarte multe emoții. Și surpriza în situația aceasta este cavalerul de spade. Aoleu. Nu-i ceva negativ, doar că surpriza este cineva care acționează aici cu viteza luminii. Este o persoană fermă, determinată, foarte motivată. Deci surpriza e că cineva va fi foarte sigur pe el. Niște evenimente care vin în viața ta cumva pe neașteptate. Hai să vedem ce cu domnul ăsta, cavalerul ăsta de spade. Aoleu, e un drum. Surpriza e că cineva reușește să rezolve o situație legată de un drum și e ceva cu viteza luminii. Moartea, steaua, deci e o dorință aici care devine realitate. Poate cineva care vine de la drum către tine și care, știu eu, vrea să se apropie. Uite, steaua. Cineva aici o să te surprindă prin faptul că va face orice cu viteza luminii, repet, pentru dorința sa, pentru sufletul său. O legătură cu zodia Vărsător, așa cum am mai zis. Bun, deci situația aceasta se schimbă destul de mult aici. Adică de la supărarea asta și stresul ăsta, lucrurile ajung într-o direcție mult mai pozitivă. Să vedem ce determină această persoană să acționeze. Sau ce te determină pe tine să acționezi. Că ți-am spus, depinde, poate ești tu. Ideea e că e cineva care nu... Da, o dragoste ascunsă, da? Sau o a treia persoană. E ca și cum cineva conștientizează. Băi, stai că nu mai merge povestea, stai că trebuie să fac ceva în situația asta. Stai că, de fapt, nu sunt eu singura femeie sau singurul bărbat de pe planetă. Da? Nu. Iar dacă ești femeie, am un mesaj aici important, atenție. Soluția vine și de la tine, că de multe ori, da, lucrurile astea sunt împărțite. Aici soluția, să știi că poate să țină și de faptul că trebuie să fii sigură pe tine, să știi foarte bine ce vrei, că universul îți dă, dacă tu nu știi ce, dacă tu nu știi ce vrei, îți dă chestii din astea așa incerte. Trebuie să știi cu adevărat ce vrei. Da? Și aici mai am un mesaj important pentru cei care așteptați un răspuns legat de zona financiară. Acesta este pozitiv. Da? Aoleu, judecata, regele de spade, împăratul. Dragilor, aici sunt niște persoane foarte hotărâte. Ia uite, regina de spade. E ca și cum
regina asta de spade a zis gata, ori te hotărăști, ori la revedere. Și se ia o hotărâre. Hai să vedem oracolul ăsta ce zice. Dorință, atracție, este o persoană excentrică aici, o persoană sigură pe ea, e cineva pe care te poți baza, da? E o persoană puternică, persoană loială, cineva care îți propune aici, repet, ceva stabil. Da? Și ce mai văd este faptul că ceva se închide, un ciclu se închide. Apare o schimbare legată de o relocare, o casă, schimbarea unui loc de muncă. Niște schimbări care apar în casă, în familie, de ce nu? Numărul 2. Foarte interesant. Gelozie, transformare și magie. Aici, cum să zic eu, e ca și cum cineva e pus la colț. Cineva e pus la colț și cam trebuie să decidă. Hai să vedem ce cu surpriza asta, că sunt eu curioasă. Cineva care începe să te valorifice sau cineva care începe să conștientizeze valoarea lucrurilor. Da? Și avem aici diamantul, da? Un cadou, o surpriză și o călătorie, o vacanță, o lună de miere, ceva aici se întâmplă. Numărul 2. Dar e ceva ce se schimbă radical. Ia uite. Avem aici un suflet pereche, o conexiune bună, o relație, un bărbat tânăr sau e un bărbat cu un aspect fizic mai tânăr. Poate e cineva care se îmbracă în mod mai tineresc sau are niște obiceiuri din asta, ei tinerești. Cineva care face sport, conduce mult, e o persoană aventurieră. Da? Dar surpriza vine de la acest suflet pereche. Deci chiar dacă ești o persoană singură, doar că aici poate să fie cineva din trecut. Nu văd neapărat o persoană nouă, numărul 2. Poate să fie și asta. Da? Ia uite. Un suflet geamăn, da? O flacără geamănă, o nouă persoană sau o persoană necunoscută. Poate e cineva care zice gata, de azi înainte sunt un alt om. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Și nu uitați că dacă doriți și o analiză pentru sufletelul vostru, vă aștept cu drag pe aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă invit cu mare drag acolo, oricând aveți nevoie de o ghidare. Eu vă îmbrățișez și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și mulțumesc încă o dată tuturor pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că distribuiți aceste videoclipuri. Este absolut gratuit și mă ajutați enorm de mult. Vă îmbrățișez și să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.